pleci cu tot cu pătură. Nu, am și picioare, nu. Am. Haide, vino înapoi, să fim iar amândoi. Vino la mine, vreau să fiu iar cu tine. Salut! Dacă ne urmăriți, cu siguranță știți că în curând Variat Studio împlinește un an de activitate și noi am cam obosit să stăm în picioare, deci ne-am așezat. Bianca, în special, e mai obosită astăzi. Ce s-a întâmplat cu tine? Sunt lentă, nu sunt obosită. Ești lentă, asta am văzut pe parcurs, dar ce-i cu tine? Ți că ai căscat toată ziua. Mă trezesc dimineața la 6. Dar e weekend. Ce faci la 6 dimineața? Un cățelul dimineața la 6. Dimineața, chiar dimineața la 6, vezi ce bine să ai pisică? Nu vrei să nu vrei să ții o pisică, serios? Nu. Uite, îi dai la soră dacă câinele. Cum să dau cățelul? Nu, viața și mea. Și atunci găsește-ți un plimbător de câine, un bărbat să-ți plimbe câinele. Adina, tu știi cât de greu este să găsești un bărbat în ziua de astăzi, dar aminte să-ți plimbe câinele? Păi poate găsești unul care vrea doar să-ți plimbe câinele, adică bărbații pot fi așa buni la ceva, adică ei nu pot să fie buni la toate, ei sunt buni la ceva fiecare, poate găsești unul care e bun la plimbat câini, nu știu. Doamne ajută, poate vrea cineva să mă ajute. Cine își dorește să-i plimbe câinele, o găsește pe Facebook, pe Instagram, nu e și pe Instagram, da? Cred că și câinele e tot pe acolo. Dar până atunci, haideți să vedem ce se întâmplă în weekend, că avem evenimente multe, variate și la Timișoara și la Cluj. Cu siguranță ați auzit de Artisans Bazar. Ai auzit? Am impresia că realizează produse handmade. Exact, ei se ocupă cu sprijinul artiștilor care încă nu și-au găsit locul. Weekendul acesta, 23-24 martie, are loc prezentarea colecției de primăvară cu accesorii, articole vestimentare și elemente de decor. În câteva cuvinte, este doar creativitate. Multă, multă creativitate la Zaza, ca să nu uiți să vă spun. Să nu uiți să spun de evenimentul caritabil ce are loc sâmbătă la Cluj. Care? The Burr Run For, singurul cross pe trepte din Transilvania, iar taxa de participare va fi 100% donată pentru achiziționarea unei ambulanțe noi pentru SMUR. Deci, practic, e un eveniment cu un scop. Este un eveniment cu un scop, însă scopul meu acum este să aflu cum mă distrez în weekend la Timișoara. Bineînțeles. Cei de la Bipolar organizează încă o petrecere pentru publicul lor. Equinox, așa cum au numit-o și ei, îi are ca invitați pe SIT și VLF. Ok, unde? Totul se întâmplă vineri seara la Cafeneaua Dark din Timișoara. Foarte tare, însă cei care preferă diversitatea sunt așteptați sâmbătă la Perform Space, unde vei avea parte de R&B, reggaeton, hip-hop, dance, afrobeats. Adică o petrecere pentru toată lumea? Și toată lumea este așteptată. La fel cum toată lumea așteaptă noul album Alternosfera. După un an de absență de pe scena muzicală, aceștia revin cu un concert de debut la Timișoara pe scena de la Escape, vineri seara. Totuși, Alina, știi că la Cluj weekendul începe mai repede. Cum adică weekendul începe vineri seara la 6 pentru toată lumea? Nu, weekendul începe joi la After 8 la Neon Party, unde dress code-ul trebuie să fie unul colorat, ești așteptat cu beer pong, iar dacă dorești să transmiți un mesaj, acesta va fi difuzat pe un ecran. Adică, practic, dacă n-ai curaj să declari sentimentele, dai un SMS și se rezolvă tot? Deloc simplu și foarte ușor. Acestea au fost evenimentele din acest weekend. Noi suntem Adina și Bianca, nu uitați like, share și subscribe. Pupici, ciao! Doamne ajută! Mi-e foame! Și mie!